Lucrarea Biserici cu Impact a dezvoltat o metodă de instruire numită multiplicarea comunităților creștine. Această instruire are o importanță vitală în răspândirea strategiei noastre de multiplicare în toată țara. Instruirea cuprinde elementele de bază ale lucrării Alege Viața. Este biblică, orientată spre misiune, susținută prin resurse locale și se multiplică. Instruirea multiplicarea comunităților creștine are 4 etape care se pot desfășura pe o perioadă de cel puțin un an. Fiecare lider identifică o zonă țintă. El se va ruga cu regularitate pentru fiecare casă din acea zonă, va căuta să răspundă nevoilor pe care le observă, împărtășește Evanghelia și caută să înceapă un grup cu 5 noi credincioși. Liderul începe să zidească un grup de cel puțin 10 credincioși, care se întâlnesc cu regularitate pentru rugăciune, studiu biblic, închinare și părtășie. Liderul identifică cel puțin 2 noi lideri de multiplicare. El va începe să-i ucenicizeze și să le transmită viziunea pentru multiplicare. Acești 2 noi lideri vor începe instruirea multiplicarea comunităților creștine, vor alege zone țintă noi pentru plantarea de biserici și procesul de multiplicare începe. Noi dorim ca fiecare mișcare de plantare de biserici să fie susținută din resurse locale. Pentru ca acest lucru să se întâmple, noi credem că este nevoie de formarea a cel puțin 4 generații de lideri și biserici în fiecare zonă țintă aleasă. Ce face strategia multiplicarea comunităților creștine să fie atât de eficientă? Este biblică. Am învățat să dezvoltăm mișcări spirituale prin studierea și aplicarea Bibliei. Este relațională. Ne concentrăm extinderea prin rețele de relații, prin oameni ai păcii, investind cu onestitate în viețile celor la care am ajuns cu Evanghelia. Implică antrenarea. După fiecare etapă, liderii de multiplicare se întâlnesc regulat cu antrenorii lor, care se roagă pentru ei și îi încurajează. Nu sunt niciodată singuri în călătoria lor. Este orientată spre rezultate. Nu lăsă nicio persoană să treacă la etapa următoare dacă nu a terminat etapa anterioară. Aceasta este multiplicarea.